Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac o prăjitură cu mere, o prăjitură cu pere din compot. Haideți să facem prima dată aluatul, care îl punem în tavă. O să vă arăt imediat. Compunem cam 120 de grame de unt. Nu ne trebuie mult aluat, ne trebuie numai pe fundul, pentru că am uitare, pe fundul tăvii ne trebuie. Deci fac o prăjitură cu urdă și cu pere. Așa. Acum eu dau pe răzătoare, v-am zis că e tare și ca să pot să-l frământ. Deci cam 120 de grame de unt. Să-mi curăț bine. Trebuia să o dau eu cu făină, că atunci nu rămânea atâta, dar nu contează. Punem un ou întreg, puțină sare, un zahăr vanilat, punem 1, 2, 3, 4 linguri de zahăr normal, o lingură de smântână, smântână din asta de gătit, așa. Și dacă ne mai trebuie o să punem lapte. Eu nu pun praf de copt, dacă doriți puteți să puneți. Incorporăm bine astea ingredientele și după aia punem făină cât să ne iasă un aluat, ca să putem lucra cu el. E atâta de simplă de numai. Puteți să amestecați cu mixerul dacă doriți. Eu n-am mai adus mixerul mare. Eu când fac, să zic, numai un fel de prăjitură, mă enervează să-l aduc să mă ocupe loc aici. Și asta nu trebuie mult frământată. Așa. Imediat mă spăl eu pe mână și vă arăt cum
arată aluatul. Așa, dacă eu smântare pe mână, în continuu îmi cere făină. Așa. Acum luăm tava. Eu am uns-o pe margini cu puțin unt. Și tava mea are 24 de centimetri. Și întindem bine. Ca să nu ne se lipească, punem făină. Vedeți că aluatul e mai moale puțin. Să nu vă speriați. Aducem pe margine. Ați văzut cum am făcut aia cu mandarine. Puteți să faceți și aluatul ăla. Puteți să faceți. Acolo n-am smântână în aluat. Dar puteți și aia să faceți. Tot am avut compot de pere. Anul trecut n-am făcut, dar acum 2 ani am făcut. Și bine, el stă foarte bine. Vă arăt cum stă în borcan. Atât. Deci asta e tot. Și îl lăsăm deoparte. Eu îl pun la rece până pregătesc umplutura. Așa, de făină nu mai avem nevoie. Aici ai castronul pentru ricota. Ricota pentru urdă. Uitați, așa arată. Eu am aici cam 600 de grame de urdă. Urdă de oaie. Dacă aveți de vacă, puteți să puneți și de vacă. Nu-i problemă. Acum, avem nevoie de un pachet de budincă de vanilie, o vanilie, puțină esență de lămâie. O să avem nevoie de unt, care trebuie să-l topesc. Cam 100 de grame de unt, bine topit. Așa, punem la topit. M-am zis că e foarte simplă. Ouă. Băgăm 3 ouă. Stați puțin că eu vreau să amestec ouăle aici. Așa. O să amestecăm ouăle cu zahărul. Zahăr puneți după gust. Deci ricota, dulce tot am cu ricota, urda. Fiind dulce, eu am să pun 1, 2, 3, 4, 5, 6 linguri de zahăr. Atât. Nu pun mai mult. De 6 linguri de zahăr, 3 ouă. Bine că am dat și pe aragaz. Punem 2 linguri bune de smântână sau 200 de grame,
Cam așa puneți un pahar din ăla de 200 de grame de smântână. Noi aici avem nevoie de grăsime, că urda știți că e cum se face. Nu e ca brânza dulce din lapte. Ok. Esență de lămâie, un zahăr vanilat, sau cât doriți, puteți să puneți mai mult, un pachet de budincă de vanilie, untul topit, n-are nimica dacă e fierbinte, chiar nu are nimica. Și asta turnăm peste urdă. Toate ingredientele astea le turnăm peste urdă. Atâta urdă am în congelator și trebuie să fac. Acum puteți să gustați. Dacă nu vi se pare dulce, mai puneți pentru mine e destul de dulce. Uitați ce fain ai. Acum eu am avut așa compot de pere. Eu l-am pus la scurs. Am pus la scurs și îl mai tăiem bucățele. El îi bucățele, dar le facem mai micuțe. Dacă nu aveți pere din compot, tăiați 2 pere mari, puneți puțină lămâie peste, dacă nu aveți pere. Acum 2 ani, că anul trecut n-am avut pere în păr și acum 2 ani l-am făcut. Mă, părul meu e din astea ce face mai târziu, spre toamnă, așa îți. Și alea le băgăm în crema de brânză. Și pentru, cred că deasupra o să fac din zeama de la compot, o să fac un jeleu din ăla, cum am făcut la mandarine. Cu tort în gust din alea o să fac. Vedem.
așa de faine îs. Ia să las eu astea să vedem. Acum, dacă nu vreți cu pere, nu vă plac perele, puteți să faceți cu orice fruct doriți. Deci nu trebuie neapărat cu... dacă nu vă plac perele. Ok. Acum o să punem în tavă. La copt 55-60 de minute. Deci până într-o oră. După aia lăsați în cuptor să se răcească. Ia stai puțin să vedem. Punem așa câteva și deasupra. Să dea bine la cameră. Nu? Vedem. Cu brânză dulce am făcut, dar vă spun drept că cu urdă n-am făcut prăjitura asta. Dar mă gândesc că o să iasă bună, n-are ce să iasă rău. Ok. La cuptor. După jumătate de oră, ca să nu ne prindă sus, eu pun hârtie. Și eu am să vă arăt după aia. Și uitați, dragile mele, așa arată tortul meu sau prăjitura mea cu urdă. Eu am ținut o oră la cuptor, am lăsat un cuptor până s-o răci cuptorul și acum am scos-o ca să vă arăt și o lăsăm să se răcească. Nu o să mai fac nicio glazură deasupra, o să pun doar zahăr pudră. Eu zic că arată bine, s-o cop destul de bine, v-am zis după jumătate de oră să puneți hârtie ca să nu se ardă. E și super faină, uitați ce faine. Vedeți? Ok, o să revin cu secțiunea când tai să vă arăt. Și uitați, dragile mele, așa arată rezultatul final. Uitați ce bine se vede urda, perele. Vedeți ce fain a ieșit. O bunătate de prăjitură. Uitați și aici, haideți să vă arăt și aici. Uitați ce fain. Nu uscată, cremoasă, super fain. Sper să încercați această rețetă. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!